În 2011 aveam 27 de ani și trăiam într-o oboseală continuă, din aceea care nu vine din lipsa somnului, ci din lipsa sensului. Lucram ca tehnician IT pentru o firmă mică din București și primeam sarcini pe care nimeni nu le voia. Intervenții nocturne, locații dubioase, clienți inexistenți pe hârtie. Tocmai de aceea nu mi s-a părut ciudat când am primit o adresă incompletă, într-un cartier periferic, pentru verificarea unei rețele despre care nu exista niciun contract clar. Adresa indica un bloc vechi, construit aparent înainte de anii 80, dar pe care nu îl găseam pe nicio hartă digitală. GPS-ul se oprea la 2 străzi distanță, iar aplicațiile refuzau să mai încarce datele. Am pus totul pe seama semnalului slab și a infrastructurii proaste. Era o greșeală simplă, banală, din acelea pe care le faci când încă mai crezi că realitatea funcționează logic. Zona era aproape goală. Blocuri gri, copaci bolnavi, asfalt crăpat. Când am ajuns în fața clădirii, am simțit din prima clipă că ceva nu se potrivea. Blocul avea 10 etaje, dar ferestrele nu erau aliniate corect. Unele erau mai sus, altele mai jos, ca și cum structura se mișcase în timp. Fațada era pătată de dungi negre, verticale, ca urmele unor scurgeri vechi, imposibil de curățat. Scara mirosea a umezeală stătută și a ceva organic, greu de definit. Nu era miros de gunoi sau mucegai obișnuit, ci unul mai profund, ca într-o pivniță unde a fost uitat ceva viu. Lumina era slabă, becurile clipind neregulat, fără un ritm clar. Am observat imediat că nu exista niciun afiș, nici o cutie poștală cu nume, nici o urmă de identitate umană. Am urcat încet, etaj cu etaj, pentru a verifica tablourile electrice. La etajul 3 am realizat că pașii mei nu produceau ecou. Sunetul era absorbit de pereți, de podea, de aer. Blocurile vechi au ecou. Acesta nu avea. La etajul 5, ceasul de la mână s-a oprit. Am continuat, convins că este doar o coincidență. Când lucrezi mult timp în domenii tehnice, înveți să nu dramatizezi. Totuși, senzația că eram observat devenea din ce în ce mai apăsătoare. Nu vedeam pe nimeni. Nu auzeam nimic. Dar spațiul părea conștient de prezența mea, ca o cameră care își strânge pereții. Ușile apartamentelor erau închise, dar nu aveau numere. Unele aveau urme adânci, ca niște zgârieturi vechi. Altele erau ușor deformate, ca și cum ar fi fost forțate din interior. Pe la etajul 7 am observat ceva imposibil. Praful de pe jos era deranjat doar pe traseul meu. În rest, era intact, gros, ca într-un loc abandonat de ani întregi. Ajuns pe ultimul etaj, am găsit o ușă metalică ce ducea pe acoperiș. Era deschisă. Afara, orașul nu mai semăna cu Bucureștiul. Luminile erau prea puține, prea depărtate. Clădirile din jur păreau mai joase, ca și cum blocul pe care mă aflam crescuse peste noapte. Cerul avea o nuanță murdară, gălbuie, fără stele. Aerul era greu, static, imposibil de respirat adânc. Atunci am înțeles că blocul nu era doar o clădire. Era un spațiu separat, o excrescență a orașului, apărută din ceva ce nu fusese niciodată corect închis. Coborând, am realizat că etajele nu mai corespundeau. După etajul 7, urma etajul 4. După 4, 8. Liftul, care nu fusese funcțional înainte, era acum deschis, dar interiorul nu avea butoane, ci doar o oglindă murdară, care nu reflecta corect. Imaginea mea era întârziată, ușor deformată, ca și cum oglinda decidea singură ce să arate. Am refuzat să intru. La un moment dat, am simțit o presiune constantă în urechi, ca într-un avion care nu mai ajunge la altitudine stabilă. Pereții păreau mai apropiați, tavanul mai jos. Blocul se strângea în jurul meu nu violent, ci lent, metodic, ca un organism care își digeră prada. Am ajuns din nou la parter, după un timp imposibil de estimat. Ușa de ieșire nu mai era acolo. În locul ei se afla un perete solid, vopsit grosolan, încă umed. Mirosul devenise mai puternic.
Acum era clar. Miros de carne veche, de respirație adunată, de interior viu. Am încercat să urc din nou, dar scara nu mai ducea nicăieri. Se termina brusc într-un perete orb. Blocul nu se mai prefăcea că este normal. Nu mai avea nevoie. În cele din urmă, am găsit un apartament cu ușa întredeschisă. Înăuntru nu era mobilă, doar pereți acoperiți de straturi groase de vopsea, aplicate haotic peste alte straturi. Sub ele se vedeau urme, mâini, fețe, contururi umane prinse ca niște fosile. Atunci am înțeles ce era locul acela. Blocul nu omora. Absorbea. Oameni care dispăruseră între 2010 și 2012, raportați vag, uitați repede, se adunaseră aici, nu ca trupuri, ci ca prezențe. Clădirea crescuse din ei. Fiecare etaj era o perioadă. Fiecare perete, o acumulare de timp neterminat. Când am simțit că nu mai pot ieși, frica a dispărut. A rămas doar acceptarea. Blocul nu voia panică. Voia continuitate. Ultimul lucru pe care l-am făcut a fost să mă așez pe podea, lipit de perete. Suprafața era caldă. Respira. Ani mai târziu, într-un raport intern, adresa respectivă apare ca neidentificabilă.